Biblioteca județeană Alexandru Odobescu din Călăraș și-a deschis porțile începând cu data de 2 iunie. Călărășenii au acces limitat în instituție și sunt obligați să respecte unele măsuri de prevenire a îmbolnăvirii cu noul COVID-19. Mai multe detalii ne dă Simona Calciu, șef Serviciu Animație Culturală. Biblioteca județeană Alexandru Odobescu din Călăraș își redeschide porțile pentru public, servind comunitatea călărășeană cu documente pentru împrumut la domiciliu, atât în noul sediu, cât și în filiala de la Orizont. În noul sediu se redeschid etajele 1 și 2, sala Regina Maria, sala pentru copii și sala Enciclopedia, la etajul 1 al clădirii, pentru adulți și adolescenți. Aceștia pot împrumuta documente la domiciliu, au permis accesul în sală pentru 15 minute, însă trebuie să respecte anumite măsuri de prevenție. Pentru a evita supraaglomerarea, recomandăm și dorim ca aceștia să încerce să-și caute documentele dorite în baza de date a bibliotecii, în catalogul online disponibil pe pagina web a instituției www.bjcălăraș.ro, după care, printr-un telefon sau pe pagina bibliotecii, pe pagina de Facebook a bibliotecii, să ne solicite documentele pe care le doresc pentru a nu poposi mai mult de 15 minute în bibliotecă și a evita supraaglomerarea. Atunci când pășesc în instituție, sunt rugați, ca și în toate celelalte instituții, să respecte anumite reguli. Să nu vină automat dacă prezintă simptome de tuse, febră, respirație grea, au călătorit în afara României, au intrat în contact cu persoane care au călătorit în străinătate sau sunt suspecți de COVID-19. De asemenea, se intră în instituție numai cu mască de protecție. La intrarea în instituție sunt puse soluții pentru dezinfectarea mâinilor. Se ia temperatura, dacă depășește 37,5 grade Celsius, nu li se permite intrarea în instituție. Odată cu măsurarea temperaturii, utilizatorii sunt rugați să completeze și chestionarul disponibil la recepția instituției. Trebuie să păstreze distanța între persoane de 1,5 metri, conform marcajelor pe care le-am aplicat în instituție, să nu intre mai mult de 3 persoane, împreună cu bibliotecarii, fiind maxim 5 persoane, și, cum am mai spus, să nu staționeze mai mult de 15 minute. Sunt așteptați cu drag, încercăm să-i servim cât putem de repede, cu promptitudine, dar încercăm să respectăm măsurile pentru a nu agrava situația existentă deja.